Salutare tuturor, eu sunt Ralchiforiel și astăzi o să mă joc cu fratele meu, Brian. O să-i las și lui în descriere canalul și așa. Deci astăzi o să facem, el îmi dă iteme, ce iteme vrea. Și după își ia și el ce iteme vrea și după dăm 1v1. Și eu regulă, eu am voie doar să-mi iau 3 iteme care vreau eu. Și na, hai să începem. Ok, bun, deci acum prima dată o să vedem, ca să vedeți că nu am nimic în inventar, adică absolut nimica. Bun, și acum poți să-mi dai ce ai vrei, orice. Una. Ok. Ok, și de ce îmi dai toate astea? Să dai și, care e logica la astea? Dar nu dai și mie un set, dar nu încă un set. Corect. Ok. Ok, mulțumesc. Și de ce mi-ai dat toate astea? De care este semnificația lor? Lopata. Așa? Îi tabie. La fel te undita dacă te parte lopata. Da? Tăunui mâncarea. Totemui pâinea. Și cum îmi pune eu? În fine. Tembic, ăla cum te chema? Crafting table-ul? Nu crafting table-ul ăla cum mi-ai tu? Îi un băt. Ok, bun. Acum poți să zici tu din inventar ce vrei tu. Eu să-mi fac puțin inventarul. Nu am nevoie, nu am nevoie, nu am nevoie, nu am nevoie. Ok, asta poate să-l folosesc. Bun, o să-mi iau. Deja știi ce o să-mi iau. Ți-a plăcut ce ți-am dat? Da, a fost chiar șmecher. Da. Ok, bun, 3 iteme, da? Da, ia 3 iteme. Bum, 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 bum. Ok, gen, el nu știe ce mi-a luat. Chiar nu știu, chiar dacă tu lângă el. Eu nu la el, nu trebuie. Bun, ok. Ok, bun, acum și-o luat și toate itemele. Eu am itemele astea. Ca să vezi că nu mi-a luat alte iteme. Ok, bun, acum ne-a dat amândoi pe survival și începem în... Bun, acum, ca să mai vezi viața, că am toate itemele, bun, care mi le-au dat și care le-am luat eu. Ați văzut pe video? Bun, 3, 2, 1, și by the way, dacă vă întrebați deja am atât de multe, de puține win charge-uri, am dat în el. Au! Bun, 3, 2, 1 și... Oh my god. Nu! Odată. Ok, odată. Bun, acum ia doar 3, 2, 1 și... Mamă. Bun, ok, bun, du-te în colț, du-te în colț, du-te în colț. Ok, bun, mi-a spus teamă, da? Ok, bun, deci, acum e 1 la 1, încă 2, dacă îl omor de 2 ori, o câștigat, dacă îl omor de 2 ori, o câștigat. Ok, bun, 3, 2, 1 și... Am venit la 2, probabil. Mamă, ce era să-i dau. Stai aici! Așa, bro! Ok, 3 bun. capete! Du-te încolo. Da, 3 capete și unul al tău, bun. Deci, acum, este finala dacă mă bate, dacă îl bat, trebuie să mai fac un kill pe el. Ok, și acum e, ultima dată, cum v-am zis, omoară el, e over, dacă îl omor eu de 2 ori, e câștigat. Bun, Da. 3, 2, 1 și... Oh my god, am luat sabia. Fuck. Nu, că tu-ți ia sabia, nu. Oh my god. Nu! Oh my god. De ce m-am dat? Nu, de ce m-am dat? Bro, de ce sunt un NPC efectiv? Sunt un NPC, like... Bătătiule! Bată-ți contă pe lângă! What the fuck? Bă, du-te-mă, peret. Oh my god. Oh my god, bro! Nu! Ok, bă, o tremurat exact la mine. Ne? Bă, mai ceva ca... Iarna copații. Mauleu, stai că... Ok, like, asta e over. Nu! Bă, m-am... Like! Oh my god.
Oh my god, oh my god! Oh my god! Nu m-am picat! Oh my god, what the fuck? Bro, what do you mean nu ai fost să fugi? Nu mai pot! Mai la mișto, like... Chiar nu mai pot, bă! Da, bă, ok, da, ok. Nu te fuck, trebuie să... Dar să zici nu dai mine, așa. Oh my god. Oh my god, încă... Mama, am o inimă! Dar nu m-am pidu! Bro, știu că ai speed, like, nu mă mai lua... Am văzut cum ai fugit. De ce mă e la mișto? Uite, l-am picat, chiar nu mai am. Nu pot... Ok, bun. Oh my god, bro, ce boss sunt puțin ca bol, like... Bă! Like, trebuie să... Da, deci, du-te în ce alcool, să zic ceva acum. Deci, da, și scuzați-mă pentru că am puțin lag pe filmare. Da. Am puțin lag și în joc, pentru că am pornit filmarea. Da. Și na, mi-e puțin mai greu. Adică, vă rog, nu mă faceți vot în comentarii, adică na, bun, ok. Asta e decisiva, deci acum este 2 la 2. Cine moare, câștigă. Nu poate bot în comentarii pentru că eu m-am bătut de vreo 1 miliard de ori. Da. De 8 ani. Care de Iron, l-am bătut cu de Iron la și Dar capul nu e lui. da corect, că era mai bună ta. Ok, dar mai bătut aia, 1v1 corect. Ai bătut. Deci nu Da, deci la 1v1 corect l-am bătut cu Netherite fără Nether și el. Na, Da. trebuie să-i pun capul aici. A, nu pot, în fine. Bun, Deci- Asta eu am pus capul aici atunci. Nu. ok, bun, deci asta e ultima. 3, 2, 1 și... Te omor. Oh my god, ce era să-i dau. Mm. Stai că acum nu mai am așa mult. La, oh my god. Nu. Opa. Nu mă bateți bot în comentarii, da? Nu mă bateți bot. Sunt eu, belut, nici măcar nu știu. Eu știu A, păi să da. mă joc Minecraft. Nu. Oh my god. Oh my god. Dar, like, scuzați-mă că trebuie să fug, dar uitați-vă, știți ce armură am, like, știți ce armură am. Nu bateți bot în comentarii că ăsta mă bate o armură de net. Care e... Ăla de lemn, adică. Nu-i de lemn, A, e de de leather, piele. da, de piele. Ai luat-o din... Ai ghiș... Te-a plăcut bucata aia în cap? Care te-a lăsat tortândele pe tot? Nu, tu mort. A, nu, tu mort. Da, like, ți-am zis că am lag puțin și na, e puțin mai greu. Like, o să te omor. Te omor! N-am dat la bucanci. Hai, că te-am dat dacă e. Ok. Ok. Bă, da, bă, Da, l-am cam bătut. da. Dă și ultimul cap al tău. Bă, că e al meu. Eu n-am cap pe temele. Au. Ok, Bun, acum, care este părerea ta că ți luau bătaie de la un om cu doar full leather? Atâta? părerea mea că tu nu te mai treabă om la Minecraft. Făceam? Ok, poate ești cel mai slab om la Minecraft, nu știu. Bă, da, gata! Bă. Ok, și cam asta a fost episodul. Ne vedem data viitoare, pa!